Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul motovlog de pe acest canal. Eu sunt Tony XZ și astăzi o să mergem la o mică tură cu motorul. Este primul motovlog pe care îl fac, deci nu o să iasă cine știe ce. Nu am niciun setup audio foarte bun. De-abia am montat camera, să mai fac eu câteva setări. Așa că haideți să dăm ok la motocicletă și să mergem. O să dăm o tură scurtă. O să mergem un pic în oraș și după o să ne întoarcem acasă. Nu am nici foarte multă benzină. Dacă vă întrebați, acul de la benzină este stricat, nu arată cum trebuie. Vă spun de acum, nu știu dacă o să mă auziți foarte bine de vânt, dar în unele porțiuni o să încetinesc și ca să mă puteți auzi. Așa că hai să-i dăm bătaie. Abia am venit și eu de la școală, haideți să băgăm viteză. O să dau un pic mai sus cadrul. Așa că haideți să-i dăm. Pe la mine, prin zonă, pe aici mai bate vântul. O să țip un pic în cască ca să mă puteți auzi. Mă învăț și eu cu motocicleta acum, o am cam de 2 săptămâni aproximativ. O să ne oprim într-un loc destul de drăguț ca să vă arăt un pic. Bun băieți, ne-am oprit un pic cu motocicleta. Suntem aici la o cruce, foarte frumos. Hai să vă arăt un pic motocicleta. O oprim ca să nu se încălzească. Aveți un video pe canal cu ea, asta să dau un pic mai în față. Aveți un clip pe canal cu ea, am făcut o mini prezentare. Este o Honda CBF 125M din 2009, 125 de cm3, 4 timpi, răcire pe aer. O motocicletă foarte bună pentru începători, părerea mea. Este un naked, nimic foarte sportiv. Părerea mea este că această motocicletă merită mai mult. Este foarte frumoasă și, ce să zic, sunt foarte mândru că o am și o să am foarte mare grijă de ea. Acum, ce vreau eu să încerc să fac este să mă las un pic pe curbe. Vreau să învăț așa un pic de chestia sau curbe. Sunt începător, nu știu foarte multe chestii, așa că o să vă zic de acum că nu o să mă descurc eu cine știe cum, dar să sperăm că o să vă placă acest video. Este primul motovlog, v-am zis. Cred că s-a auzit un pic vântul când am mers, a mers și un pic mai tare. V-am zis, nu am un setup foarte bun audio. Pe video am reușit cât de cât să reglez această problemă. Cât de curând o să facem și partea de audio. Așa că haideți să ne dăm puțin pe curbe și enjoy! Avem grijă că este nisip aici. Vedem puțin gumele.